Bună! Ați vrut să mă vedeți în Roblox? Deci, da, sunteți pregătiți? 2, 3 și... Aceasta sunt eu în Roblox. Da, ca să știți, eu în realitate am părul blond, dar nu l-am așa, l-am un blond foarte închis, dar este blond. Deci, da, și acesta este skin-ul meu și mulți m-ați întrebat cum mă numesc eu pe Roblox și eu mă numesc Sweet Angel. Așa vă arăt aici, uitați-vă, așa mă numesc eu în Roblox. Pentru cei care sunteți interesați, am 12 prieteni pentru că am avut mai multe conturi de Roblox în care aveam și 27 de prieteni, doar că mi-am deinstalat Roblox-ul și mi l-am instalat din nou. Deci cam atât a fost pentru astăzi, ne vedem în clipul următor, pa, pa!